Well, here we are again. Iată-ne din nou aici. So I thought before lunch we would look at the mind. M-am gândit să ne uităm la minte. The mind is the tool for greater understanding. Mintea este instrumentul pentru a înțelege mai bine. But it is not an end in itself. Dar nu este tot ce avem nevoie. So when we think of using the mind to transcend the mind, Când ne gândim să folosim mintea pentru a transcende mintea, what we pay attention to are the mind's obsessions, ne uităm la obsesiile minții, its compulsions, compulsiile, its irritation, iritațiile, its inability to remain quiet. incapacitatea de a rămâne liniștită. The emotions, of course, figure in as well. De asemenea, aici trebuie să adăugăm și emoțiile. So when we approach the mind, Când ne referim la minte, we must notice it has two functions. trebuie să observăm că are două funcții. One is thinking, Una este de a gândi, one is feeling. una este de a simți. And these two are continually influencing each other. Și aceste funcții se influențează una pe alta continuu. So it turns out that every feeling Fiecare emoție is triggered by some thought. este pornită de un gând. But this happens so rapidly Acest lucru se întâmplă așa de rapid, that sometimes it's impossible to separate the two. încât uneori este imposibil să le separăm una de alta. Feelings can be so potent Emoțiile pot fi așa de potente, that when they arise, așa încât atunci când apar, it may seem as if nothing preceded them. pare că înaintea lor n-a fost nimic. Yet under careful analysis, Dar cu o analiză atentă, we find that every feeling observăm că fiecare emoție arises pursuant to some thought. apare ca urmare a unui gând. So we have to accept this is the way the mind works. Dacă acceptăm că acesta este modul de funcționare a minții, Technically, the mind has a thought, aflăm că mintea are un gând and then it reacts to its own thoughts. și apoi reacționează la propriul ei gând. So perhaps one has a sense that someone is lying to them. Să spunem că cineva simte că altcineva îi minte, spune o minciună. First, the thought arises, Prima dată apare gândul and then the reaction. și apoi reacția la gând. So first one believes one is receiving a lie, Prima dată credem că cineva ne minte, primim o minciună and then one becomes angry. și apoi ne enervăm. It seems like it's all simultaneous, Se pare că totul este simultan, but actually there is a process. dar de fapt este un proces. So even when people are interacting with each other, Chiar și atunci când oamenii interacționează unii cu alții, they may believe they are responding to the person, ei pot crede că răspund persoanei cu care interacționează, yet in truth they are usually responding to their notion of the person. dar în adevăr ei de obicei răspund la ceea ce cred ei despre persoana. This is why there is often misunderstandings. Aici apar adesea neînțelegerile. When one knows someone else quite well, Când cineva îl cunoaște pe altcineva foarte bine, the mind believes it knows what the person will say.
Mintea crede că știe ce va spune persoana. So perhaps I ask you a question. Să spunem că eu îți spun o întrebare, But if the mind is active, I listen to the mind. dar, Yes, not the answer. dar dacă mintea este activă, ascult mintea și nu răspunsul. So this is what do you call a definite ground for misunderstanding. De aici toate motivele pentru neînțelegeri. And this is why, well, you can see how important interpretation is. După cum vedeți, interpretarea este foarte importantă. The interpreter must grasp not only the words at first, Translatorul, interpretul trebuie să prindă cuvintele, nu numai cuvintele, but also the context dar și contextul and how it might be best received in the second language. dar și felul în care conținutul poate fi primit de către audiență. With every language, În fiecare limbaj there is a type of mentality affixed to it. este o mentalitate care vine împreună cu el. So in some languages, strict interpretation can be almost impossible. În anumite limbaje, interpretarea strictă devine absolut imposibilă. So if one has the mind that brings forth Chinese, Dacă cineva are mintea care vorbește chineză, you might find that in that language putem găsi că în acel limbaj there are 13 different words for snowflake. sunt 13 cuvinte diferite pentru fulgul de nea. Each describes a particular quality. Fiecare cuvânt descrie o anumită calitate. Yet when a Chinese description of snow is translated into English, Când o descriere chineză este tradusă în engleză, descrierea fulgului, there's only one word. în engleză avem un singur cuvânt. So there is no way in English to discriminate among these fine nuances. Deci în engleză nu avem o cale să divizăm aceste nuanțe fine. So in English, people think a snowflake is a snowflake. În engleză, oamenii cred că un fulg de nea e un fulg de nea. But in Chinese, there are fine determinations among snowflakes. Dar în chineză există deosebiri fine între fulgii de nea. Thus, the mentality that is connected to Chinese Așa că mentalitatea conectată cu limba chineză is much more refined with regard to this word. este mult mai rafinată legată de cuvântul acesta. And thus, we have interesting problems because the mind attaches to language as if it is true. Și de aici apar problemele pentru că mintea se atașează de limbaj ca și cum ar fi adevărul. And thus, when we come to discussing things like consciousness, Când ajungem să discutăm lucruri cum ar fi conștiința, there are many more descriptive words in the East avem mai multe cuvinte descriptive în Est than perhaps in most modern languages. decât în celelalte limbi mai moderne. So if we look at how the mind works, Dacă ne uităm la felul în care lucrează mintea, we see that it believes its own projections. vedem că ea își crede propriile proiecții. If I enter a room and I see someone frowning in the corner, Dacă intru într-o cameră și văd pe cineva stând în colț,
My mind might say that person is angry. Mintea mea s-ar putea să-mi spună că persoana aceea este furioasă. If I am a person who takes everything personally, Dacă sunt cineva care iau totul în mod personal, I might think the person is angry at me. s-ar putea să cred că persoana respectivă e furioasă pe mine. Now, if I do not check to make sure my projections are accurate, Dacă nu verific să văd dacă proiecțiile mele sunt corecte, I may be very misinformed. s-ar putea ca informațiile pe care le am eu să fie foarte greșite. So, it's important to always check on the inferences the mind draws. Este important să verificăm concluziile pe care le trage mintea. Perhaps the person frowning in the corner Probabil că persoana care stă în colț has an intense headache. are o durere de cap intensă. There's no anger there at all, Acolo nu este prezentă deloc furia, except in the assessment and projection I may make. ci este doar o proiecție pe care eu o fac. So the mind is a very interesting creature. Mintea este o creatură foarte interesantă. It operates almost exclusively on what it already believes. Operează aproape în exclusivitate funcție de ceea ce ea crede deja. Taking in new information is often threatening to a mind. Primirea de informații noi este văzută ca o amenințare pentru minte. So if even in those who truly want to experience new things, Chiar și la cei care vor cu adevărat să experimenteze lucruri noi, seeing in a different way can sometimes feel threatening. văzând lucrurile într-un mod diferit, pare uneori amenințător. Remember, the mind believes its own thoughts. Să ne aducem aminte că mintea crede propriile gânduri. So we must truly question the mind. Deci, într-adevăr, trebuie să ne interogăm mintea. As one matures spiritually, Pe măsură ce ne maturăm spiritual, one must ask oneself why the mind makes things up as it does. trebuie să ne punem întrebarea de ce mintea inventează lucruri uneori. When I saw the person with the headache, Când am văzut persoana aceea cu durerea de cap, why did I make up a story that the person was de angry? ce am inventat o poveste că persoana e furioasă? This was not an act of consciousness, Acesta nu a fost un act al conștiinței, but likely a repetition of something I experienced ci previously. mai degrabă o repetare a unei experiențe anterioare. So if I grew up in a family Dacă am crescut într-o familie where there was a lot of anger, unde în preajmă era multă furie, as an adult, I might see anger everywhere, ca adult, posibil să văd furie peste tot, even when it's not there. chiar și atunci când nu există. Thus, we must always be checking up on the mind. Așa că tot timpul trebuie să ne verificăm mintea. The mind takes an idea it likes Mintea ia o idee care îi place and it clutches to it very strongly. și se ține de ea cu multă putere. In that case, I have my truth. În cazul acesta înseamnă că eu știu adevărul. So don't confuse me with the facts. Nu mă confrunta cu faptele. That was a joke. Trebuia să râdem, că a fost o glumă. So when we begin studying the mind, Când începem să studiem mintea, we find that it does this sort of thing all the time. vedem că face asta tot timpul. I recently had an online class.
Recent am ținut o clasă online pe internet. And at one point we had one session that was answering questions of the students. La un moment dat am avut o sesiune în care răspundeam întrebările care veneau de la studenți. Now this class involved a fair amount of meditation. Clasa implica și o meditație îndelungată. And one of the first questions that came in Și una din primele întrebări care au venit was a student saying, "What is meditation anyway?" a fost ce, la urma urmei, ce înseamnă meditația? She said, "I spend a lot of time trying to sit quietly Ea a zis, petrec o grămadă de timp încercând să mă liniștesc and I end up watching my mind jump from here to here to here." și, de fapt, ce se întâmplă este să observ că mintea sare de la un lucru la altul. So she said, "Is that meditation?" Este asta meditație? She says, "I don't think it's taking me anywhere." Nu cred că mă duce undeva meditația. And so, in meditation, the mind will show you how active it is. În meditație observați cât de activă este mintea. Mintea vă arată cât de activă este. In India, they say the mind is like a monkey. În India se spune că mintea este ca o maimuță. It gets in a tree and goes from branch to branch to branch to branch to branch. Se urcă într-un copac și sare de pe o ramură pe alta. It grabs to this branch and then goes to that branch. Se prinde de o ramură și după aceea se duce la altă ramură. Always jumping around. Mereu sărind în jur. So part of meditation Parte din meditație is watching the mind este să observăm mintea and bringing it back to what you want it to focus on. și să o aducem înapoi asupra ceea ce noi vrem să ne concentrăm. And in some ways, this process always continues. În anumite moduri, acest proces continuă mereu. Even great meditators who have mastered great stillness Chiar și meditatori care care stăpâneau stări de liniște profundă, will still have days when the mind seems unruly. vor avea zile în care mintea pare de nestăpânit. And perhaps they spend 2 hours just trying to bring it back to its focus. Și posibil să petreacă 2 ore doar încercând să concentreze mintea. Now, the difference in great meditators and most average people Diferența între meditatorii profunzi și cei de medie is that the average person gets upset with the mind for jumping around. este că persoana medie se supără că mintea sare de la una la alta. But the great meditator understands the nature of the mind. Dar meditatorul profund înțelege natura minții And thus, he or she can just watch and continually bring it back when it runs astray. și în felul acesta o privești și o aduci mereu înapoi când vezi că se deplasează, se mișcă. So, when I was answering this student's question, Când am răspuns la întrebarea acestei studente, I said, in the final analysis, i-am spus, în analiza finală, meditation is simply letting go. meditație înseamnă a abandona, a lăsa să plece. And so, if the mind grabs onto one thing, I must pay attention so I know when it happens. Dacă mintea se referă la ceva, trebuie să-i dau atenție, să văd când se întâmplă acel moment. And in that moment, I let go. Și în momentul acela las să plece. The mind will always have thoughts. Mintea va avea continuu gânduri. That's how it functions. Așa funcționează. But
I don't have to create a story with the thought. Dar nu trebuie să creez o istorie cu gândul acela. I can recognize I've had a thought and just let go. Pot să recunosc că mi-a venit un gând și să-l las să plece. And so as we learn to work with the mind, Pe măsură ce învățăm cum să lucrăm cu mintea, we find it is a process of letting go, letting go, letting go. aflăm că este un proces de a lăsa să plece, a lăsa să plece. And so we find that the mind wants to hang on to its ideas and its notions. Aflăm că mintea vrea să rămână în posesia ideilor și a noțiunilor, să țină de idei și noțiuni. The mind doesn't like stillness. Minții nu-i place liniștea. The mind associates stillness with death. Mintea asociază liniștea cu moartea. So one of the ways the mind continually checks to see that it's alive Unul din modurile în care mintea verifică continuu să vadă dacă este încă în viață is to keep jumping about. este să sară de aici colo. And thus we have what has been called monkey mind. Și așa ajungem la așa numita minte maimuță. But the good news is that the mind can be trained. Vestea bună este că mintea poate fi instruită. And that's what meditation is all about. Și asta înseamnă meditație. So what we must do is observe what the mind grabs to. Ce avem de făcut este să observăm unde se duce mintea, de And ce then- se prinde Yeah, and then let go. și apoi să lăsăm să plece. So let's try a little meditation. Să încercăm o meditație. So if you will, just come inside and watch the activity of your mind. Să ne uităm în interior și să observăm activitatea minții. As we sit here, notice what kind of thought arises. Astfel, să vedem ce fel de gânduri apar Notice that when a thought arises, să vedem că atunci când apare un gând, you don't have to go with the thought train. nu trebuie să mergem pe firul gândului. You can simply notice Îl observăm pur și simplu and let go. și îl lăsăm să plece. Perhaps the mind fixates on the sound of the fountain. Poate că mintea se fixează pe sunetul fântânii, If so, let go. așa că lăsăm să plece. The fountain can just be there, resting naturally in the background. Fântâna poate să rămână pur și simplu acolo, pe fundal. Perhaps the mind focuses on something that is uncomfortable. Poate că mintea se concentrează pe ceva care este neconfortabil. If so, notice, but let go. Observați asta, dar lăsați să plece. Bring your attention to your breath Aduceți atenția la respirație and just observe the mind. și observați mintea.
bring your attention very keenly Încet aduceți atenția to the breath and watching the mind. asupra respirației în timp ce observați mintea. Can you simply rest in the moment? Putem să rămânem în moment, With no agenda fără nicio agendă and no expectation. și fără așteptări. As the mind becomes still, Pe măsură ce mintea se liniștește, can you sense consciousness? putem să simțim conștiința, When the mind is still, când mintea e liniștită, consciousness can look out through your eyes, even though they're closed. conștiința poate privi prin ochii noștri chiar când aceștia sunt închiși. Consciousness is aware Conștiința este conștientă without the troubling gyrations of the mind. fără deviațiile tulburătoare ale minții. One places one's attention on the breath. Ne punem atenția asupra respirației And thus allows that attention to simply rest there. și lăsăm atenția să rămână acolo. When a thought or feeling arises, Când apare un gând sau o emoție, simply let it go. lăsați să plece.
In the silence, în liniște, everything can relax. totul se poate relaxa. The breath becomes deeper. Respirația devine mai adâncă, The heart slows its beat. inima își încetinește bătăile And the body releases its tension. și trupul își eliberează tensiunea. There is simply awareness taking in silence. Pur și simplu, conștiința absorbe liniștea. Entering such silence, Când intrăm într-o astfel de liniște, all become one. totul devine unul. The mind divides and polarizes. Mintea împarte și polarizează, But in the silence, dar în liniște consciousness spreads to include everyone. conștiința se desfășoară pentru a include pe fiecare. The crowing rooster, Cocoșul care cântă, the barking dog, câinele care latră, they too can be included și ei pot fi incluși. as consciousness expands. Pe măsură ce conștiința se expandează, Who or what sits here meditating? cine sau ce este acela care stă aici și meditează? Perhaps it is the part of you that has always been meditating. Poate că este partea din noi care a meditat întotdeauna, din totdeauna. That part is a mystery. Acea parte este un mister. While it cannot be literally found, Deși nu poate fi găsită, it can be experienced. poate fi experimentată. And gently let yourself begin to return to your normal consciousness now. Încercați să veniți înapoi la conștiința normală And become aware of the room in which you sit, și deveniți conștienți de camera în care stați. remember you are sharing it with many others. Și amintiți-vă că o împărțiți cu ceilalți, That you are here now. că acum sunteți aici. And then, when you're ready, simply open your eyes. Când sunteți gata, deschideți ochii. And just notice what feels different in your body and your mind. Fiți atenți cum se simte acum trupul și mintea. Ce pare diferit acum în trup și minte.
Are you more relaxed? Sunteți mai relaxați? This is the natural state of being. Aceasta este starea naturală de a fi. All the gyrations of the mind are artificial. Toate direcțiile în care se mișcă mintea sunt artificiale.